Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod din The Long Dark. Haideți să vedem ce putem să facem astăzi. Mergem să o căutăm pe tipa aceea, am uitat cum se numește. Eu nu am reușit să vorbesc tot ce trebuia cu femeia asta. Others. Where did they go? Why didn't they call for help or just drive out? The power went out. Who knows the reason? People started to get cold, hungry. They panicked, started to talk crazy. Others walked here from the highway. Some belonged here. Others were outsiders. Eu sunt un outsider. Înțeles. Possibly injured. There was an outsider woman. I heard her pass through. She wasn't alone. There were angry voices and but the storm was too loud. Voices? I lost the voices and I couldn't get them back. Before you mentioned hearing voices. Do you remember what you heard? No, normal că nu. Exact. I'm trying to remember. E bătrână. Eu nu știu nici ce am mâncat ieri. Scream. Was it a woman's voice? I'm not sure. The voices were thin, far. The blizzard was waking up. Soon there was only wind and darkness. I don't know. I don't remember. It's all cloudy now. Nasi morto. Nu, mă, bă, las-o pe baba asta, că vai mai mai. Hai să mergem să-i căutăm prin casă, ce pana mea. Sau n-am ce să-i caut în casă. Stau și lângă foc aici. Nu pot să bat. Da, nu pot să-i deschid frigiderul. Aici e empty, dar nu știu asta. Și acum să vezi că vine mama și mă omoară că nu mi-a șpoa. Bă, dar e noapte, oare eu pot să dorm pe aici? Nu cred că s-ar supăra, da? Da? Ce-ai fă? Nu, nu a fost aia. N-ai fă și tu un pat unde să dormi și eu nu-i știi tâmpana mea. Uite mă care pat. Cât să dormi și eu. Na, ce să fac, doamnă și 8 ore că trebuie să... bun, mi-a trecut și astea două. De că e încă seara. Iar eu a trebuit să mănânc ceva. Asta încă stai aici, mă? The Grey Mother. Check the gas station for more supplies. Stock Grey Mothers. Fridge with food. Feel Grey Mother's fire would be outside. Da, mă, că star de infinit, pentru ce să-i aduc lemne, bă, ești handicapat.
Păi ce aveți, mă, food? Ce are, mă, asta? Cooking slot. Cook. Water. Nu merge. Mulțumesc. Bă, am nevoie de apă. Merge și asta. Bă, dar oare cât mai durează? Mă duc și mai bag 4 ore de somn. Adică... M. A, uite, mă. Deci eu sunt aici, nu? Da, aici sunt eu. Așa. Și eu trebuie să ajung... Unde? Aici? Nu înțeles. M-a dus să mă mai dorm puțin. No, bun. Uite, vezi? Acum e ok. Femeie, pe unde e să afară? O să mă duc să iau supplies din aia și o să-ți aduc și ție să poți să mănânci, draga mea. A, microfonul mai aproape, mulțumesc frumos. Aha, nu, bun. Stați puțin să beau niște apă. Așa, și să mănânc chestia asta. Nu de alta, dar o să am nevoie. Nu, bun. Nu pot să intre aici? Ba da. Mă disperă chestia asta, știi că trebuie să stai, să aștepți mereu. Nu, asta momentan nu. Bă, dar aici ar trebui să găsim mâncare. Fiindcă e un magazin din câte văd eu. Nu? Ok. Nu, mulțumesc. Ia să vedem ce găsim aici. E bine că găsim mâncare. Ok, măcar am găsit câte ceva. Stai, acolo nu pot să caut. Ok, dar mergem aici să vedem, poate găsim și aici ceva. Radioul nu merge. Oh, peste tot. Am unde căuta. Ok. Asta merge. Când a prins focul, merge. Știi, mă așteptam, nu că mă așteptam. Cum era, frate, să bage un sistem și de, nu știu, gen dacă ai nevoie la toaletă să trebuiască să te duci. Adică nu cred că am văzut vreun joc cu chestia asta. Și mi se părea tare interesant, cum era, știi? Să ai nevoie să te duci la toaletă? Opa! Hai, mă!
Nu că găsisem. Hai, mă! Pentru și parcă era. Aia, open. Spune-mi, te rog, că găsești ceva bun. Atât? Locked. O. Can't get in here yet. Locked. Can't get in here yet. Și cum aș putea să intru acolo? Bă, momentan lasă că e bine. Hai să mergem să... Asta e, a, deci asta pe aici, pe dreapta, e banca. Ok. Putem merge la casa ăstuia. Cred. Deci, M. Noi suntem... Aici suntem? The Grey Mother, check the gas station. Deci noi mergem în față pentru a căuta, mă rog. Bun, hai că asta trebuie să o facem. Noi gen, misiunea primară, primară. Mă rog, înțelegeți voi. Ha? Mă, că nu e chiar așa mare harta. Gas station aia e de acolo. Dar ieșim din oraș, gen. A, nu-i baie, nu, asta ne deranjează pe noi. Noi trebuie să facem misiunile. da, se aud și lupi. Bun, am ajuns aici. Dar orca. Ce-i orca? Hai să mergem prima oară să căutăm aici. Și ce găsim aici? Player și da. Hai să intrăm în vehicul, să căutăm aici. N-am găsit nimic. Leave. No cash. Cum adică no cash? Numai cu cardul se poate plăti acolo. Opa. Knock, knock. Another stranger. Have you escaped the town? Escaped the town? No, I just arrived. Not a refugee from the highways, then. You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire. Who are you? I'm nobody. But you can call me Methuselah. I'm Methuselah. here to witness the passing of an age. What do you mean, the passing? Don't you see the signs? I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive. Have you seen anyone pass by here? Ăsta a stat aici închis. All have gone into the town. I haven't seen any come back. What is this town? I don't recall seeing it on any maps. This is Milton. Paradise Lost. It's a town of the old world. Discarded, left behind. You won't find much hope. I need to find my friend. Nu o să o găsești. You'll find any friends here. Exact. You seem oddly familiar, old man. Is that right? Yeah. And this whole place feels strange and empty. Quakes changed everything here years ago. Great Bear's back was broken,
and it's been laid low ever since. Then what are you still doing here? Aren't we here to witness an apocalypse of an apocalypse, you and I? No one thought the world would end this way. But how could they not have seen it? It's probably just the storm. Power failure. I'm sure everything will be back to normal in a few days. I'm not sure anything will ever be back to normal. Cars. Any idea why all the cars are stalled? They all stopped running? People abandoned them. Nothing but metal coffins now. You always this cheerful? My heart weeps for you, stranger. My days are nearly finished, but you'll have to live with what remains. Go safely, and good luck to you. I hope you find what you're looking for. Acum trebuie să luăm înapoi aici. Nu pot să caut pe aici, bă, da, mă, bă. Ce-i chestia aia? Bă. Bă, e bună aia, mă. Una lanternă. Perfect. Bă, momentan nu, nu-mi trebuie chestia aia. Fiindcă aia are foc infinit de o mâțe. Îi luăm toată mâncarea ăstuia. Și mergem înapoi la... la bocea. Nu pot să fac nimic, nu, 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 nu. Ok. Candy bar. Nu pot să caut în gunoi. A, uite mă, mâncare aici cât vrei. No cash. Ok, ok. Stai mă, bă. Așa mă. Hai să vedem ce mai găsim noi pe aici. Dăm ceva medicamente. Oho, perfect, perfect. A, uite-mă că pot să caut și în gunoi. E ce mama naiba. Ce mama naiba. Mama naibii. Am găsit șosete, metal, nu vreau. Toilet. Bă... Take all. Pula mea. Eu nu prea cred că e potabilă. A, uite-mă și aici, că pot căuta și aici. Oricum eu am cam strâns niște chestii. Aha. Dar nu am? Mi se pare că am, asta e așa. Am unul, nu mai trebuie altul. Dacă să rup pe ăla, știu unde găsesc altul, deci... Poate avea. History of the... N-am apucat să citesc. Caut peste tot, fiindcă am nevoie de multe chestii. Opa, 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 opa. Am găsit niște mânuși faine. Bă, poate că nu mai sunt eu cu aia, știi, pe aici, dar... În timp ce o caut, știu că măcar o să am mânuși faine, nu? Hai, caută și aici. Așa. Bă, aici aș putea să dorm, deci e bine de știut. Așa. Ok. Da. Păi bun, fiți atenți. Mergem aici, a? Mergem la asta. Și ne punem și... Cooking slot. Cook. Vreau să... Vreau să-mi pun asta, că trebuie să mănânc. Și altfel v-am cum. În 14 minute e gata.
Între timp eu o să mai caut niște chestii pe aici, uite, de exemplu am găsit niște candy bar. Aici nu am căutat. Deși e bine ce am găsit. Uite, încă o chestie, încă o chestie, încă o chestie, hai că... Dog food. Nu știu cât de bună e chestia asta pentru a mânca, dar mă rog. O să împlu o de frigiderul. Saving. Închide la loc. Încă 4 minute. Încă mă... Încă 2 minute și chestia asta. Sper că nu mi-a mai puizat spațiu, știi? Și... 28, e cam full. Nu, bun. Deși o să am nevoie de mai mult. Dar bagă niște... de-astea. Nu, bun. Nenea, ne auzi mai târziu. O să mă întorc înapoi la tanticea. Bă, cum ar fi să facem toate astea pe un live, gen să continuăm povestea, dar pe live? Bine că nu prea știu nici cum stați voi cu timpul, că eu de obicei fac live-ul după două, cam așa. Sau pot să fac și mai devreme, gen de dimineață. Doar că nu prea știu cum stați voi cu timpul. Puteam să facem live, gen când ne jucam și puteam să terminăm povestea mult mai repede, probabil. Că, na, mă gândesc că o fi ceva. Noi abia suntem la primul episod din alea 5, știi? Și nici măcar nu l-am terminat. Adică, îți dai seama că mai e ceva din joc. Mai e probabil că foarte mult. Dar, era mult mai simplu să terminăm pe un live. Bine, pe un live. Făceam mai multe live-uri. Te aud. Cel puțin așa zic eu. Dacă vrei să îl facem pe live, minute. Nu, hai să mergem acolo. Dacă vrei să-l facem pe un live, scrieți în comentarii cam de la ce oră ați vrea să facem live. Bă, stai că m-am pierdut puțin. Bă, ești prost? Bă, m-am dus bine, mă? A, da, m-am dus bine. Așa. Scrieți în comentarii cam de la ce oră ați putea să veniți pe live, dacă ați vrea să vedeți un live gen cu The Long Dark. Bine, putem juca și altceva. Putem să jucăm împreună și LOL sau alte chestii. Dar zic așa. People didn't realize how dependent we'd become. Some were fine with it. Others didn't want the scraps from your table. Created deep rifts in families, communities, scars that never healed. The mainland had become our lifeline, and it was suddenly cut. And so, we suffered. I don't know much about that history. I'm not surprised. You mainlanders have always been focused on your own story. Only interested in Great Bear when it had something to give you. If you can't cut it down or dig it out of the ground, what use is it to you?
Las-o pe asta. Nu prea înțeleg ce vrea să spună, dar mă duc la frigider, știi că ar trebui să depozite niște chestii aici. Fiindcă am foarte multe chestii la mine. Transferol. Și dacă e ceva, iau de aici. Nu, cred că are rost, știi, să... femeie, un șifonier și ceva... A, uite aici, mersi. Așa. Nu, bun. Ce aș putea să-l las eu, știi, ca să... Băi, asta e că noi suntem cam de dură ca aici. Where? Nu mai am nimic. Hands. 0,5. Bă, asta. Deși nu te prea apără pe noi de... aici era bine. Bine, că e ok și așa, mă rog. Așa. Bă, cam asta ar fi, cred. Bă, chiar să vedem, mai avem ceva? Tot ce am ghiozdan. Bă, dar stai, mă, că astea sunt puse pe mine. Și astea. Avem rucsacul cam full. A, pe da, fii atent că lăsăm asta aici. Transferul. Așa. Așa. Bă. Transfer all. Mă rog. Warming up. Cup of tea. Bă. Nu am umbră. Sunt un nimeni. Bă, dar asta e așa că eu aveam niște ziare la mine. The Grey Mother. Stock Grey Mother's fridge with food. Așa, fill fire bin outside. Firewood bin outside. Așa, ia stați puțin. Firewood. Ai biserică. Așa. Putem ieși prin spate? Nu prea cred, nu? Nu. Hai să vedem unde e firewood. Bun, asta sunt lemne de foc, dar... Nu oare găsesc în spate lemnele cele de foc? Nu cred că e asta. Și nu cred nici că e chestia aia, sau? Nu prea cred. Bă, păi atunci haide să băgăm niște lemne în foc. Probabil că asta o să o facă pe ea fericită, mă zic și eu, nu știu. Ia, lemnele le-am băgat într-un lam, nu? Da. Păi ia lemnele, de așa. Și hai să-i băgăm la femeia asta. Ce dar, add fuel. A? Acum e fericită? Feel grey mother fear being outside.
Păi și unde e? Firewood. Unde le are? Damn. Field Grey Mothers. Nu cred că e chestia asta, nu? Nu. Ok, nu e nici asta. Dar unde ar putea fi? Mă gândesc că asta e singura chestie. Feel. Păi și unde ar putea fi magazia ei? Că nu înțeleg. Asta? Ah, ok. Transfer all. Am înțeles. Păi atunci m-a dus să mai caut lemne în pana mea. Că babei nu-i ajută. Nu știam eu ce chestie e acolo. Nici nu mi-a dat seama. Mamă, ce bate vântul. Ioi. Păi, bă, ar fi fost fain să putem tăia copaci. Dar nu putem tăia copaci. Iar asta nu prea cred că ajută. Trei sticuri chiar nu ajută. Putem face asta. Și putem face și asta. Dacă știa, nu-i mai băga lemne pe foc la babă. Da, mă rog. Hai că facem repede rost de lemne. Mai spargem câte o cutie, ceva. Și termină repede și cu chestia asta. Ok. Hai, zic că m-am blocat. What the fuck? Sughit. Bă, scara asta s-ar putea să mă ajute. Sau nu? Dar nici nu pot să intru în casă. Da. Dacă intram în casă, dacă era ceva. Bă, dar uite-mă cât gard aici, de ce să lăsăm așa? Cum să dai gardul așa, ce ai? Bă, niște lemne n-ați avea și gău. Nu-mi trebuie. Bă, dar asta, pot să spar chestia asta? Da, pot să o spar. Nu, bun. În curând o să se facă seară. Eu nu o să mai am lemne de foc pentru baba aceea. Dar eu sper să strângem repede. Bă, dar uite cât lemn prăpădit aici la casă, ce naiba? Bă, putem face ceva cu casa aceea. Putem să-i dăm câteva topoare să se dărâme. Zic eu. Nu mă las să seama. Așa. Hai să vedem dacă... Ai ajunge la babă. Eu zic că-s destule. Dacă nu-i convine să se ducă să-și mai ia singură. Așa. Mergem la femeia aceea și umplem chestia aia cu lemne. Bă, nu știu dacă vă place acest joc. Dar mie mi se pare interesant, mai ales că are și povestea asta faină, pot spune, adică mie chiar îmi place. Așa. Deschide.
Nu, asta nu. Trisime bal. Dar uite mă că-i taic scaunul ăsta, mai dă-n morțiului de scaun, că oricum nu se mai mișcă de pe fotoliu ăla. Ce morții mei. Așa, asta bag-o aici. Încă puțin, încă puțin că se face... Că se face seară și nu-i bine. Bă, nu am coborât nici eu prea bine. Mă repot să tai asta? Nu merge. Oh, și când mi-aș fi dorit? Ah, se face seară, nu-i bine, se face seară, nu-i bine. Nu-i bine că se face seară. Bă, și găsisem acolo lemn. Am zis că nu, că nu-l iau, că nu-mi trebuie. Și nu poți să tai niciun gard sau ceva de genul. Oare de ce? Bă, dar uite cât de peisaj frumos. Cât de peisaj frumos. Bă, mă gândesc că, băi, pădure, frate, dar de ce nu găsesc lemne și nu e vorba că de ce nu găsesc, de ce nu poți să tai? Nu pot să-i bag mai bășchi în pana mea. Bă, nu pot să tai, mă, pe ăsta. Nu merge. Suntem aici. Dar ce fac cu trei din astea? Că nu prea pot să fac nimic. Haide că poți. Trecem. Trecem de podul ăsta. Bă, dar uite cât de aproape. Zici că merg pe... Putea să pună și caracterul mai înalt, puțin mai sus. Mai pot să alerg. Așa. Bă, un lup acolo, nu prea aș vrea să mă întâlnesc cu el. Hai de capul meu. Și acum eu pune mai oricum. Bravo, Robert. Haide-mă pe bune. Bă, nu poți să tai și eu niște lemne, ceva? Hai mă, culege niște sticuri în pana mea, că n-am ce să fac, îi umple la baba aia, acolo. Se ajungă lemnele pentru iarnă. Eu cred că aici mereu e iarnă și știu și de ce inima ei de gheață. Oooo, nu cred că mai are inimă, că e moartă. Ori mai bate? Bă, uite aici. Just terrible. Da, te cred, dar dăm niște lemne în pana mea. No, bun, uite aici, lemne. Așa. Bă, nu cred că mai e foarte mult, dar... Măcar să fim siguri, știi? Bă, dar uite câte lemne și nu mă lasă să le tai. Mă, dar Astora nu le era frică de lupi. Serios. Și de dracu rup scara aceea. Ah, mă, bun, hai să vedem dacă de data asta merge. Așa, bagă și sticurile de transporor. Nu pot să cred! Mai dă-mi un stick ceva, te rog. Mă duc și rup craca asta. Și sper că asta e tot. Gata? Return to Grey Mother. Ok.
I-am făcut treburile, i-am umplut frigiderul, i-am umplut chestia aia și sper că nu mă mănânc acum sau că trage noi și ne omoară și... Gata. She's running. She's alone, calling for help. But no one comes. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have... They should have found her before it was too late. Anything else you can remember might help. They said men came from the tunnel. What about the tunnel? The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone. Da, oameni buni, am aflat câte puțin din poveste. Asta o să facem data viitoare. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să te abonezi canalului, să lași un like, să apeși pe clopoțel și să lași un comentariu, să vorbim despre live-ul acela și dacă puteți să intrați pe live și de la ce oră. Nu, mai mult cam asta a fost, ne auzim data viitoare. Pa, pa!